Mă, oamenilor, unde sunteți? În ce freză am? Oamenilor, sunt aici. Oamenilor, nu mă vedeți că sunt aici? Ok, ne plagă, nu știu. Ok, hai să distribuim atunci. No name. Mergem mai departe. Nu vrea nimeni să intre. Alex Brașov. Da. Bună, Dița! Bună, bună! Așa, Ana Maria, am revenit. Da, că o zis Sofi că nu mă aude bine. Se aude acum mai bine? Ana Maria, se aude mai bine, iubita? Da, unde sunt oamenii acum? Nu intră? Nu, ce faci acum? O zis că intră, că-i trebuie celălalt telefon și acum nu e aici. Abgelent, ok. Abgelent. Mecocidem. Hai să vedem cine mai este. Așa, îl băgăm pe Ionuț. Pe Ionuț. Doamna, Dar Lili, ce să Lili, fac aici? mai simplu, Lili, mai ușor. Doamna Lili, ce faceți? Și ți-am zis fără doamnă, nu mă mai domni, Lili și atât. Bine, Lili, ce faci? Uite, am fost cu câinele la plimbare, am făcut vreo oră jumate de plimbare. M-am întors, bună Flore, te pup! M-am întors și am mâncat, amândoi, și acum le neveală, deci acum nu mai am chef de nimic, efectiv. Flore, mamă, să nu spui că la ține măluțul de casă, de companie. Eu sunt aici, după cum v-am mai spus seara, TikTok are și, deci TikTok-ul ăsta are și părțile bune, nu numai părțile ale reale, le lăsăm deoparte. Normal. Tocmai aici am cunoscut un om din oraș cu mine, aici pe Facebook, pe TikTok ne-am cunoscut, am pus la el, bem un suc, facem o conversație. Vezi ce frumos. Păi și eu am zis, când se gata nebunia asta de pandemie și se deschide de săptămâna viitoare, atunci care sunt în apropiere ne vom întâlni ca să stăm la... Da.
Dar chiar că. Deci Și l-am ele din văzut și în România de fața, acolo, ai pus, nu ești normală, jur. și ele de pe aici, pe părțile noastre din România. E de la Arad. Uite ce Da. fain. Dar păi și V-am aici zis că am zis că o să ne întâlnim așa, ne grupăm și să ne întâlnim când dă drumul, știi? Și că de săptămâna viitoare, de luni da, dar atunci. așa le zic eu la cine intră pe live-urile mele, care vrea și care, dacă suntem aici în Germania, Păi bine, să deschidă sigur. ăștia o terasă sau ceva, să ai unde merge. Nu zic nimic, că n-am treabă cu ei, dar mai bine țin 10 câini, Flore, să nu mă înțelegi greșit. Dar e șobolan sau șoarece? Șobolan, așa-i? Scoți limba. Când am văzut că l-ai luat acolo de deasupra de pe gunoi și l-ai dus la pat, am zis, vai că mi-a perut și poftă, mâncam. Jur, am dat farfuria la o parte, am zis, nu ești normală. Nu ești normală. Șobolanul stai în casă. Mi-aș muri. Să-l văd că se plimbă Cât a, pe la picioarele mele. cât a stat pe live aseară? N-am stat La ce? mult. N-a Am stat. ieșit atunci cu câinele, a șobolat și eu, fiți ar șobolanii, de râs. Mai bine ia 10 câini, femeie, decât un șobolan în casă, ai bolunzit de cap. Ce ai? Beni, salutare Beni, ce faci Beni? Nu ți frică cu el în casă? Că totuși poartă bacterii, poartă o grămadă de chestii șobolanii. Mai bine mâțe sau pisici. A, nu este al tău. Ok. Am crezut că... Dar cum? Că era la profilul tău. N-ai făcut duet. Era în profilul tău de TikTok. Mori. Oh, lasă-mă. Chiar am zis, zic, n-au înțeleg pe Florentina atunci. Șobolan. Mâncam și am văzut la o fată care e la mine pe live, o prietenă de aici și chiar mâncam. Când am văzut, mi-a trecut și poftă de mâncare, am împins farfuria la o parte. Am zis, nu cred. Nu că mai sunt, dar au șobolan din aia alb, știi? Care ține Da, în cușcă și așa, știi? Dar asta și chiar șobolan șobolan, pe șobolan. șobolan. Șobolan pe șobolan. Pe toți șobolane, aia zic și eu, indiferent. Mai bine iau 10 câini și culc aici lângă mine. Uite, mâțele mi-s Hai te dragi. Beni. Și ești Eu în sunt aici, Beni, vizită? la asta, la Ion aici, la asta care sta cu mine pe live, care a stat voia să cu mine pe live. Da? Păi nu știu Ne-am dacă am pus întâlnit. botul sau nu, Florentina, dar eu l-am văzut la profilul tău, deci nu era duet. Deci asta dă de înțeles că de fapt este al tău. Că eu în momentul în care fac un video cu câinele și la mine în casă, e al meu. Deci Da. de dată de pisici. N-am pus botul, am pus Că terminam. curița. N-am stat mult, Ionuț. Am ieșit și după aia, că după aia am închis live-ul și am mers cu câinele afară și am intrat cam la vreo 40 de minute, așa, că m-am mai întâlnit cu cineva cu o cățelușă. Da, Și după aia apoi v-am salutat aseară azi noapte pe live, după aia nu v-am zis că mă pun și eu la și somn. după, da, și ai zis că Le-am acum spus că gata, nu ești mai gata, este. ești. Acum ești de tot, chiar ești de tot. Da, și n-am mai Da. stat nici eu. L-ai descărcat, ok. Și după aia puțin am mai stat și eu și am ieșit și am și închis TikTok-ul. Că i-am dat resetare de tot la telefon, că tot au făcut figuri ieri, au fost ceva cu internetul și apoi, na, Și la l-ai mine a băgat fost și cu în internet. tine. Am zis, zic, Doamne, zic, Floro, nebunit. Am crezut că e al tău. Bună tu lasă. Mhm. Am zis, nu cred. Zic, nu cred. Zic, dacă ține Flore șobolane, atunci o înțeleg de ce uneori e așa zburlie. Hallo Florian, grüß dich. Wie geht's? Wie ist Wetter in Wien? Auch so schön wie bei uns in Linz? Wir haben 12 Grad heute. Ha? Ce-o zis, domnul? O să că ca și aici, 12 grade. 12 grade și la noi. Deci azi chiar de dreptul frumos, plăcut, soare. Mori. Da, ieri a fost rău cu o ploaie și vânturi și... Și vânt, da, păi din cauza asta cred că s-a deranjat și internetul. Știi că toată ziua a fost deranjat. N-ai văzut că și aseară pe live. Am zis că Bine, vreau să pun Beni, muzică și nu puteam să găsesc. ne auzim mai târziu. Bun, ok, Ioniță. Salutări acolo unde Nu, ești. nu, stați dumneavoastră, dacă vreți, eu cu un urmăritor vorbeam. Dacă Ah, vreți, ok, mai stăm ok. pe live. Ok, Nu, dar nu, am crezut că nu, vrei să nu, ieși. Nu, nu, stau, sigur nu, că mai stau. stau și un pic. Da, Mai stau și un pic, ca pe bună, după bună apă. asistenta mea. L-am postat și pe Facebook pe vreo 50 de grupuri spre abuzament. Apoi chiar că ai făcut abuzament, că mie mi-ai tăiat pofta de mâncare, jur, nu mint.
Uite aici. Am pus deoparte farfuria, nici n-am mai mâncat. Am Dar lăsat ce-a făcut? deoparte. Ce-a făcut cu șobolanul? Păi am văzut că avea un șobolan era pe găleata de gunoi și după aia luat așa din mână, știi, și de ușă cum ar veni și pus pe pat. Acolo lângă perin. Când l-am văzut, deci efectiv știi cum mi-a s-a ridicat părul pe mine și mi-a trecut pofta de mâncare, jur. M-a luat o scârbă și a zis, vai, nu cred. Deci și mie îmi plac animalele, dar eu am o problemă. Șoareci, șobolani, șerpi. Deci îți spun cinstit, am o poză, am fost în Montenegro la bărbatul meu. Te pup, Elvira, te pup, dulce iubita. Am fost în Montenegro în 2010, cred că, nici nu mai știu exact, 10, 12, nici nu mai știu exact, în fine. Și acolo pe faleză, știi, mergi dintr-un sat și acolo sunt restaurante deschise non-stop, deci ai mâncare, băutură, muzică live și toate cele. Și era un tip piton. Piton Da, alb. i-a smart piton. Da, deci piton, dar era tânăr, avea 2 ani de zile. N-am băut nimic ca să zici că am băut ceva și am luat-o pe arătură. Nu! Deci eram foarte trează. Și zic, așa pe moment, instantaneu, zic, bă, să-mi va picioarele, că făcea la 5 euro, era poza, știi, și ți-o și dădea pe loc. Și ți-l puneai în pe după tine, așa pe gât, pe ăsta. Și am făcut poză cu pitonul. Deci, crede-mă, Ionuț, îmi înramă în sufragerie că mă uit mereu la ea. Deci când mă uit la poză, zic, Doamne, că n-am fost băută, n-am fost sub nu știu ce, zic, ce am avut în cap. Deci când mă uit la poză, efectiv, așa mi se face pele de găină, o senzație rece, o senzație, știi? Da, dar zice că pitonul este inofensiv. Păi, depinde. Îți dai seama că era... Nu m-am uitat la mizerie în casă. Sincer să fiu, n-am văzut mizeria din casă, am văzut numai șobolanul, nu m-am uitat. Cu toate că am făcut duet cu tine, dar nu m-am mai uitat mai departe. A ajuns șobolanul. Da, nu că zice Florentina, zice dacă era al meu îl mai postam eu pe Facebook, pe pune acum, dar n-ai văzut că era mizerie și în casă, n-am mai avut timp să mai văd mizeria din casă. Am văzut numai șobolanul. Da, Aseară și a făcut, aseară ne-a dat o invitație un băiat, tânăr, un copilaj din ăsta, pe live, pe TikTok și atât povestit de aseară, cu stătea, era primul live, așa stătea, stai bă, relaxat, glumește, râde, era speriat da, da, da. copilul. Câți ani avea? 16 ani avea. Ah, ok, tânăr. Că m-am înțeles că de la 13-14 ani ceva de genul poate să facă, știi? Și 15 ani ai dacă... văzut să faci, deci regulile TikTok-ului, după că la m-am noi ne intrat, 16. la 13 ani cont, 16 ani live și la 18 ani să pot primi donații. La noi contul este de la 13 și live-ul de la 16. Și Da, dacă de la tu faci 16. live cu o persoană în care e mai sub 16 ani, îți închide și ție live-ul. Bună, Messina, Nu, bună! ca Ce faci? are 16. Da. Și apoi ne urca și mie live-ul pe For You. Da? Deci eu am fost 9 seri consecutive, deci pe foliu, că de multe ori te și sperii, dar deja știu, când văd jos că Și am intră... avut, știți că când, când ești de pe live, îți apare acolo câți vizitatori ai avut pe live și din alea. Da, da, da. 340 de vizitatori sau 370. 649 am avut. Da. Numai o secundă, Ionuț. Messina, am o vorbă cu tine. Ca administrator de grup, cred că aș avea dreptul să știu și eu când ieși din grup, nu? Care a fost faza de a ieși din grup? Fără să spui nimic, că numai eu ieși și pum, a ieșit. Deci ești conștient că acum dacă vrei să mai intri înapoi, fără aprobare nu se mai intră. Ca administrator de grup vreau să știu și eu ce se întâmplă pe grup. Cine intră, cine iese. Nu? Păi ai scris deja când ai fost ieșit. Ai scris și ai și ieșit. Și noi am vorbit în privat, 5 minute mai devreme. Puteai să-mi spui ce ai de gând. Deci, vorbim mai departe. Discuția este încheiată. Savarinorurile. Da. Intră, ies, fac ce vreau oamenii, n-au treabă ei. Aveți grup pe WhatsApp sau pe Da, am Facebook? făcut un grup.
am făcut un grup de WhatsApp și este un grup și pe Facebook. Pe Facebook este cu toți cei care i-am eu la TikTok și au Facebook, deci care mi-au dat Facebook-ul, i-am băgat în grup. Iar pe WhatsApp mai mult așa prietenii mai apropiați, cu care ne vorbim zi de zi. Dar Da, e bine. nu te iau la ture, Florentina, stai liniștită. Tu știi că eu scuip afară rapid, nu pot să țin în gușă că mă deranjează. Eu când am ceva de zis, eu Eu zic am pe zis loc. la ăștia care tot îmi intră pe live și care te vorbesc mai mult, că sunt 4-5 oameni mulți, dar de câte ori intru pe live, intră aici pe live la Da. mine. Le-am spus care vor, le-am dat Facebook-ul, care vor să intre, poate facem un grup acolo pe Messenger. Da, sigur, da. Dacă poți să-mi scrii Ionuț pe privat Facebook-ul și atunci te bag în grup. Da, vi-l scriu. Da, mi scrii pe privat și atunci te bag în grup. Scrie sus, pe TikTok. Ok, bun, las că mă uit. Mă uit. Nu mă uit acum, mă uit după. Dar nu Uite, te-am, ești tot... Florentina, tu ai tot același nume și pe Facebook? Că dacă la el o să-l caut. Da sau nu? Ce să înțeles prin emoticonele astea? Te bag, cum să nu? Pentru că ăla este grupul făcut așa pentru prietenii care sunt pe TikTok și care au Facebook. Mesina, nu mai zici nimic, te simți cu musca pe căciulă. Taci chitic. Nu mai scrii, nu mai zici absolut nimic. Ok, bun. Bine. Păi Las că te caut după. dacă ați fădit acum ce vreți? Păi, eu sunt mama, deci mama are voie să certe, nu? Da, bineînțeles. Am spus că Și sunt și mai bătrână, așa e, Mesina? Deci te rog frumos. Dar nu, mi se pare corect. Deci în moment ce este un grup de WhatsApp sau, de exemplu, hai că grupul de Facebook, da? Că intră și este, dar în da, dar momentul e în frumos care... să fac acolo. Eu nu mai vreau să fac parte de acord. Și eu, de fiecare om, nu e cu decizia lui. Dar nu e Și eu frumos să știu ieși de numai, ce. gata. Și eu știu de ce ai ieșit, că nu ți-a plăcut, că ți-am zis anumite lucruri care nu se fac. Dar eu ți-am spus, clarifică cu ea și se rezolvă situația. Nu mă puneți să aleg pe cine scot afară. Păi, ai zis că ieși și ai și ieșit. Că îmi place, vreau ca prietenii care sunt în grup să se respecte între ei. Păi, alții au ieșit fără să spună, a ieșit Mihai, dar după care eu am făcut atunci resetarea și am scos adminul de la fiecare și a rămas grupa așa întreg cum a rămas. Când ai scris, ai și ieșit. Nu e nicio problemă, ai ieșit? Tu ai căutat ușa. Nicio problemă. De asta e vorba, ești bun, ieșit. Exact. Exact. Dar e frumos, dar e frumos dacă tot ai făcut un grup frumos. Bă, nu mai vreau să fac parte din grupul ăsta din cauza aia și decizia mea. Păi nu. Așa e frumos, Nu, dar toată lumea. au fost niște discuții între el și o persoană, nu dau nume, și trebuia să clarifice cu persoana respectivă. De asta am zis, încă am și specificat și noi am vorbit cu 5 minute mai devreme, am vorbit privat Da, pe da, WhatsApp. Nu ai spus da, da, absolut nimic. acolo cine vă de pe grupul, e părerea mea, vă proceda ca un copil la care e luat jucăria și s-o supărat. Exact, exact. Nu mai suntem copii, că nu cred că suntem copii aici care... Pentru că eu am zis niște reguli, vreau să se respecte regulile, fiecare din grup să se respecte între ei, pentru că este un grup de prieteni, mai cu seamă, nu? Și dacă unul îi se pare, de exemplu, că a jignit pe cineva, domnule, să clarifice în privat cu acea persoană, și ăsta a fost motivul probabil care a deranjat și atunci a ieșit de pe grup. Bun. Eu totdeauna știi că eu spun ce gândesc. Eu râzând spun adevărul și spun totdeauna ce am în gușă și în căpușă. Nu, deci nu intru cu mânușele. Mânușile le las nici când mă duc la magazine, nu iau mânuși. Nu folosesc mânuși, eu spun totdeauna ce am de zis. Sunt mai din topor așa. Am zis-o bine, cocitură. Bănățeancă, ardeleancă, bihoreancă. Deci din toate. Inimoasă, bolândă, încăpățânată și bățoasă. De toate le am. Da. Dar nu așa. Păi da, dar nu înțeleg acum, normal că am ieșit când încep. Uite, și aici ce spui acum, din moment ce eu ți-am spus, noi am vorbit în privat și ți-am spus mai bine clarifică, pentru că nu vreau în fiecare zi să primesc, uite, Lilia, ai văzut ce s-a scris.
Pentru că nu pot să stau numai pe grup, să mă uit numai pe WhatsApp. De multe ori m-am uitat seara. Acum, Și atunci când am văzut... și prietenul ăsta la care ziua e pe live, e aici pe live-ul meu. O să că așa autoritar. Da. Da. Și mai cu seamă că eu de la tine am pretenții. Deci ești o persoană învățată și am pretenții la tine. Deci chiar că am pretenții. Și vorbesc serios. Aveți pretenții la așa, cetați un pic. Dar, alegerea este a ta. Ai vrut să ieși, Ciao, ai ieșit. Denisa, Nu te Andreea. ține nimeni legat. Da, așa am zis și eu. Așa. Deci eu știu cu treaba asta cu TikTok. Bă, la care nu vă convinge mine, nu mai intrați pe live-urile mele, dați în bloc ăsta. Dar nu intrați să înjurați. Care nu vă convinge. Bună, Mona Maria, te pup. Vedeam că aici cu cât mai mulți cu care, bineînțeles, vor să problemă. Eu ți-am dat libertatea să ieși. Nu ți-am zis nimic. Numai atât ți-am spus. Era de bun simț. Și mă afirm în chestia asta. Era de bun simț să-mi fi spus când am vorbit cu tine cu 5 minute mai devreme, că noi am vorbit în privat și puteai să-mi spui ce ai de gând. Pentru că după ce am închis convorbirea, la 2 minute am văzut că ai scris mesajul, eu ies. Dacă sunt mărul discordiei. Ai ieșit și în momentul în care ai scris, ai și ieșit. Și asta m-am uitat la convorbire și exact la 2 minute după ce noi am vorbit. Deci l-am întâlnit pe TikTok. Dar mă rog, e discuția încheiată. Deci a ieșit. La fel ca și Tarzan. A ieșit. E bine ieșit. Nu mai este că vai că intru, că ies, că nu suntem la gară. Scrie aici de aici. Am mai putut cu unul că mai vorbeam așa și ziceam și ce vezi că vorbești cu fratele meu, ești pe live cu fratele meu. Da, uite, vezi, la toate nebunile lui Florentina, de data asta o zis și ea ceva bun. Da, deci ți-a ales și doamna un mesaj, bă, care vă convins să faceți parte din grupul meu e bine, care vreți să vorbim, să ne întâlnim e bine, dacă nu, fără nicio supărare, out. Bună, Cecilian! Așa fac. Da. Da, deci tată oricum tău, este închisă, dar nu am vrut să mai sun special pentru asta, să mai vorbesc încă o dată. Am mai putut așa cu unul, că eram live că și-au zis, tă scria și-au zis ăsta care era, unul la care era la mine, zice, dar tu vorbești cu fratele meu, dar bine mă, vine la fratele tău la mine. Da, păi, dar așa am pățit și eu, vorbeam cu cineva, de exemplu, din Tirol și întâmplarea face că exact avem o cunoștință comună, aia fiind sora mea. Zic, bravo, zic, uite-te, ce mică e lumea, că nu știi niciodată. Niciodată nu știi peste cine dai sau cu cine vorbești, nu? Că de-aia zic întotdeauna, tot se cred bombardier în spatele tastaturii, știi? Și când dai față în față sau când cunoști de fapt persoana, în realitate... Lăsați-mă cu bombardieri ăștia de 2 lei. Păi, vedeți că de bombardieri și sunteți pe combinații. Da. Să vă mai spun un lucru. Eu am lucrat la o firmă de pază. Vorbeam dimineața cu Tarzan pe live și chiar au zis că la anumite fete au fost că primeau mesaje, deci în cerere de prietenie și la scurt timp după, imediat intra pe privat și ce faci iubi, că e singură, că vreau să beau cafea. Zic, lasă-mă că zic și eu am primit destule, că puteam să mă mărit de cel puțin 10 ori până acum. Dar am zis, de acum, când mai ca acum, zilele trecute am avut un mesaj și chiar am făcut screen și am vrut să-l fac un video pe TikTok. Știi? Îi spun frumos, sunt căsătorită. Nu contează, nu e nicio problemă, nu am să-ți fac probleme. Deci am zis că îl fac, îl fac screen. Ăla e pe live, mănânci. Ne intra pe live. Am scris aici ceva, nu știu ce de-a răspuns și o zis, bă, să fiți cuminți. Bă, las că suntem cuminți, să vii tu cu minte. Și pe cuvântul meu am zis, când se mai întâmplă chestia asta la următorul mesaj, încă și ăla l-am salvat în telefon, pe cuvântul meu fac screen la mesaj și voi face un video și îl postez pe profilul meu. Poate are și nevastă pe TikTok să vadă și nevastă asta ce face. Știi? Deci chiar că pe aici e o platformă de distracție și amuzament, nu de agățat. Pe exact, eu am mai zis, fiți atenți, am promovat pe o femeie, avea vreo 7 și ceva și am promovat-o și au ajuns la 1000. Când au ajuns la 1000, a intrat live cu mine femeia lângă Passau. Deci în Germania, dar lângă Passau. Da. De unde e Passau? După frică să intre live, că dacă au jurat că ăsta și am intrat cu ea până la urmă live, i-am dat curaj, de atunci a început femeia să facă live-uri. Eu de Passau sunt la 80 de kilometri, Ionuț. Da. Și
I-am spus, explicat de felul următor, dacă intră careva să vă înjure, bloc. Eu am spus, eu și care am în listă la practici, că nu o să înceapă să mă înjure, cu riscul să nu mai pot face live-uri, că cobor, că urc iară. Le dau și nu mai fac cum Exact. vreau live-uri, dar le dau că n-ai rost, că ăștia strică și contul, că se apucă după asta, ce și să-ți fac bagă raportul. Da. Simplu. Da, pentru că știi cum, mai bine oameni puțini, știi cum, eu am o vorbă, nu vreau cantitate, ci vreau calitate. Exact. Nu mă ajută cu nimic că sunt mulți oameni. Că dacă, știi cum, lume multă, oameni puțini. Exact, exact. Înțelegi? Și eu, Da, te-ai da, da. văzut, eu sunt directă, eu spun ce am de zis, nu contează că e pe live, că e privat, eu spun ce am de zis, indiferent cine este. Da, dar așa e și bine, să zici la o minuță Nu mă duc vârfa dintr-o parte în alta, ci eu spun direct la persoană, nu este acum în față, dar ne vom auzi și pe WhatsApp și atunci și cheamă să și știi cum tete-a-tete. bombardieri ăștia. Îi vedeți ăștia Și mari, șmecheri, calitate. cât îi cu mașini, bombardieri. Ne-au zis să eu am Exact, cunoștințe și șobolat. poliție. Am niște Da, cunoștințe și poliție. Și ce-au zis să ia? Băi, zice, vezi cât e mare de taris. Fii atent da. aici, când merg cu mandatul să pun în genunchi și plâng. Ăștia-s bombardieri. Vezi că plâng mai ceva ca femeile. Na, Deci, ăștia-s pe bombardieri. mine mă ține, nu mi-e frică, eu mi-asum. Eu când zic ceva, eu mi-asum. Dar la cine Eu să fie mi-asum. frică de cine? Dar Nu-i frică nu, de zic nimeni. așa, deci în momentul în care am zis ceva, mi-asum. Dar când văd așa chestii și bombardier și aia, băi frate, mă lași. Deci eu știu despre ce vorbesc, deci că de poliție și de chestii sau îi auzi că vai că ce acasă, nu știu ce. Și atunci, uite, chiar am avut o fază de curând, a fost o fază tare cu unul din moderatorii mei. Stai că îmi sună la ușă. El face MMA în România, în Anglia. Yes. MMA, da. Lupte în cușcă, știi? Da, știu cum e MMA-urile, că mă uitam la MMA. Bine, bărbatul meu. Și întâmplarea face, îmi zice, vezi că am câștigat meciul și știi unde mă duc? Mă duc la tine în Timișoara. Zic, na, super, zic, fain. La care îmi spune, zice, pe cine organizează? Zic, auzi, nu-i cumva ăla. Dar el se uită așa la mine, zice, dar de unde îl cunoști tu? Și zic, păi te întreb, zic, păi e singura persoană care organizează chestii de gen. TikTok familia, da, de genau, TikTok familia, live. Și vine bărbatul meu de la și ia câtă, fii atent cum îmi salută. Uite cum îmi salută. Uite-te aici. Ce iubire mare. Da. Uite. Dar Da, normal. să știți că câinii sunt care sunt oameni răi și oameni buni. Dar Să știți. normal. Hai. Iubinato, nici nu hund. Ja, ich habe nicht Zeit für dich, genau. Și întâmplarea face că vorbim, știi, și zice, păi de unde îl cunoști tu pe ăla? Zic, auzi, vorbeam de chestia de poliție și de, pușcăria din Timișoara și așa. Și taică mi-au fost șef la pușcăria din Timișoara. Și zic, păi dacă tu îi cunoști pe ăștia, zic, tu îl știi pe Fiara. Zice, da, îl știu, cum să nu? Dar zic, dar cât de bine îl cunoști tu pe Fiara? Și el nu mai trăiește, că este deja mort, știi? Păi nu, că uite, chiar acum 2 săptămâni m-am întâlnit, zic, pe bune? Zic, tu știi că el are o fată, nu? Zice, da, am auzit, dar zice, nu, am auzit că e tare drăcoasă. Și zic, îmi dai voie să spun ceva, cu ea ești în live, nu cred. Zic, să-ți arăt buletinul, acum să-ți aduc buletinul, știi, și pun buletinul pe cameră. Zice, nu cred. Zic, ca să vezi, să ai grijă totdeauna ce vorbești și cu cine vorbești, că nu știi niciodată peste cine dai. Și a fost și de atunci, din mami și să rămână și respect, aseară a intrat pe live și era bord de beat, era criță și am intrat pe live-ul lui celălalt și am zis, spune-i, te rog frumos să închidă live-ul, că are probleme cu mine. Zice, vezi că ți-o zis mama ta, fata lui Fiara să închizi. Știi cum am închis? Zice, să rămână respect. Deci parcă le-am trezit din beție. Și acum au intrat pe live, zic, ce draci ai avut aseară? Păi nu băut de 7 ani pe și așa, că te-ai făcut panorama, te-ai făcut în toate felurile. Te-ai făcut Mai și singur de să nu râs. dai joc. Îți dai seama că el fiind băut, toți ori dat în el, știi? Și îl făceau în toate felurile. Și am zis să închide naibii live-ul că nu mă te faci de rușine. Nu? Da, da, da. Și când ăsta i-a zis la telefon că eu îi scriam pe live-ul lui, dar bineînțeles că nu vedea, nu nimic absolut, știi? Și am intrat pe live-ul lui vecinul și am spus, spune-i naibii să închidă live-ul, spune că eu sunt la el pe live și el nici nu realizează lucrul ăsta. Și ăsta tot spunea, dar cum era el, cum era băut, Mulțumesc știi, nu... frumos și ție. Multă sănătate și fericire să ai aici la Ok, o prietenă hai, de pe TikTok. schimbă-te, Na. fetița mea Da, venit. deci Vezi nu că... știu cu tine. Credeți-mă că am văzut.
Deci am văzut un ficioraș, așa tânăr, l-o dat la unul bătălier, el a făcut și avea 40-50 de kg. Normal. Că nu trebuie să fie pachete mușchi, Da, știi? da, Ca să ăla de 40-50 de kg, ăla făcea arte marțiale. Îți dai seama, nu? Rapiditate și tot ce vrei. Dar odată l-a fost joc. A cunoscut la oameni de ăștia. Da. Da, păi de asta zic întotdeauna. Lasă că nu știi. Da. Uite, mai este iar un băiat fain, știi, pe TikTok, iar Ionuț Deru. E un băiat. Se și vede pe el, dar și îi, știi? Și mulți mai intră și așa și mai zic de multe ori, bă, stai potolit pe curul tău, că nu știi cu cine te pui, nu-ți băga, că-ți faci singur belele, știi? Și vezi cum, vai că mă ține. Zic, băi, nu vorbi aiurea, că mulțumesc frumos pentru Eu vă spun TikTok-ul, ceva, aici, care începe măsură, nici nu îl înjur, eu nici nu fac video, un video am făcut cu unul care o zis... Thanks. Mi-a scris pe o promovare, mi-a scris atâta, că, na, nu... Urât, și am făcut un video, deci ăla a fost singurul la care am făcut video. Și atât, mulțumesc de cadouri, scuză-mi mai puțin, Ionuț, mulțumesc din suflet, te pup, iubita, mulțumesc. Uite, mi-a venit și Irinu că îmi vin fetele acasă, ia-că-te, cum vin fetele înapoi acasă. Mamă virtuală, n-am copii, dar am fete. Nu aveți copii? Nu. Dar cum de n-aveți? Mulțumesc frumos, mulțumesc. Păi așa au fost, știi cum nu le poți avea pe toate în viață. Trebuie să iei așa cum ți le dă Dumnezeu. Bineînțeles, că n-avem noi cum să ne opunem, mai bineînțeles. Mulțumesc. Geschenke bekommen. TikTok und Herz. Oh! Oh! Ist nicht korrekt, ich kriege nicht. Du kriegst du nichts. Ist der Zucker schon drinnen? Warum? Weil, tu weißt că se Zucker lassen drinnen. Stai să-mi fac și o cafeaua și după aia mă duc liniștită să pot să stau să vorbesc. Da. Ca să am grijă și de fapt când vine acasă, să-i fac cafea, nu? Normal. Ok. Ionuț ți-a dat o doamnă MRS-X, ți-a dat urmărire de la mine. Să vedem aici, că nu ne-a apărut aici în comentarii, că dar oricum, zice... Deci... Flori o cheamă, dar MRS are la profil. MRSX. Deci oricum să știți de la mine, cine îmi dă mie urmărire? Eu dacă nu dau pe live, că ies de pe live, intru la notificări și la tăi dau înapoi. Exact, și noi ne-am luat cu vorba, am și uitat să spun salutări tuturor oamenilor de la tine de pe live. Acum realizez că nici n-am zis chestia. Deci mie care ne-a dat urmărire, la toată lumea dau urmărire. Da, păi așa e frumos, normal. Așa e frumos pentru că... Eu așa le spun că le fac promovări la astea cu contul de mici. Bă, dați urmărire înapoi, le spun. Și zic că eu n-am dat, dar nu i-au dat înapoi. Nu, lasă până a doua zi, nu-ți dă înapoi, l-ai scos. La revedere. Exact, da. Așa fac și eu. N-ai cum să-i obligi pe oameni. Cine are cont privat, chiar dacă mi-a dat urmărire, dacă are cont privat și nu ai ce să vezi la el sau numai jocul sau fără TikTok, la ce să dau, ce să văd, știi? Să-mi pun că mi s-a gătat apa de la mașină. Da, aia spun, că dau înapoi la toată lumea. Și le zic la aia care te scriu aici să fac promovare, dar dacă nu dau ei înapoi, la așa care mă urmăresc, dacă zice, bă, nu dă înapoi, scoate la afară. Nu dă înapoi, lasă-l până a doua zi, nu dă, scoate la afară. La revedere. Exact. Pe fiecare altă știi. Deci când apăs pe tine, mi-arată Flori, dar așa direct la profil, acum îți arată MRSX. Ești însurat, Ionuț? Nu sunt căsătorit, nu v-am scăs singur și în Germania, eu îmi gătez, eu fac deserturi, eu îmi spăl, eu... Nu este căsătorit, Flori. E băiat frumos, așa-i? Nu, e cam bine. Ai rămas cu fața asta cu... Da, eram atent acolo. Ce ziceți? Că un pic, vă mai e cam rapid de gură, să stau un pic atent să înțeleg. Pentru că, domnișoara, m-a întrebat dacă ești căsătorit. Nu sunt căsătorit, știți cum e, mai să vorbă la mine, că nu sunt căsătorit și nu sunt cu obligații. Exact, ai auzit? Adică nu sunt căsătorit și nici n-am copii. Bună seara, Tibi, bună seara!
Întreb pentru o prietenă. Ok. Irina, te pup. Întreabă pentru o prietenă. Mâine vine în Germania, asta. zice Flori. Ai auzit? Auzi, dar dacă mă aude, sigur mă aude. Și eu întreb pentru un prieten. Ești căsătorită? Hai Ai copii. auzit, Flori? Te întreabă tot pentru un prieten. Ești căsătorită? Vezi că mâine vine fata în revii. Ok. Ok. Revine. Mâine vine fata în Germania, au zis. Pe bune. Fără vrăjeală. Da. Na. Ia vezi. În ce zonă? În ce zonă Deci vine? fii atent. Dacă Că nu păi fie nu prea știu încă. Are copii, zice. Ești căsătorită sau ai fost? Deci fii atent, dacă de la mine vă cunoaște și vă cuplați, eu trebuie să fiu nașa. Ich hab schon gesehen, ich wollte dir sagen, ich hab vergessen. Sie folgt mir jetzt. Die auch? Aber hat nicht was geschrieben, nur... În Gütersloh. În ce parte a Germaniei? Bună, Irinuca mea, te pup dulce, iubita. Eu în ce parte ești? Gütersloh, cât de departe de tine? Nu știu. Gütersloh. Oraș mai mare, să-mi spun. Oraș mai mare, În ce nu știu. oraș exact? Știu. A, nord. În nordul Germaniei. Eu sunt sud. Lângă Dortmund. Da, e în partea aia altă. Stuttgart. Da. Părți diferite sunteți. Dar vezi, nu știi niciodată, că te mai uite așa, cunoști oameni. Eu chiar am cunoscut pe TikTok, chiar oameni faini. Auzi, când se hotărește, deci când se hotărește, ia trenul, vine la Reutlingen și o aștept în gară Da, și ne întâlnim. bare beți o cafea. Nu? Da. Hakan, ce vrei să spui? Was willst du sagen mit Sim? Was soll ich da verstehen? Băi, dar n-am noroc să găsesc una singură pe aici, în zona mea, niciuna. Niciuna nu vine niciuna în zona mea. Bună, Laura, Lea. Ia. Na. În Tirol ești, Eva? Olanda cât de ești? Că n-am văzut, am văzut că nu ești de partea Olanda din noi. Cât? Păi când se dă drumul, poate cine știe, o veni și încolo. Da. Cătălina Naes, bună. Da, țineți bănuțe, nu-mi dați mie donații, că eu nu mi-am făcut TikTok pentru donații, mi-am făcut pentru socializare și caterincă. Unde exact în Tirol? Direct în oraș sau? Tot am spus Știu. pe ăsta de Uite-ți promit de că la mergem de obicei în Italia. Când mergi spre Italia, că mai am încă 2 fete acolo în Tirol. Bine, pe autostradă cât faci? 4 ore să faci. Pornești vinerea În la ce 2 parte la ești exact? șapte. Deja ți-a dat cu flit. Cine? Așa te poți cu fetele, mă. Păi zici Dar tu ce-am să nu făcut? dai Nu, donații și îi dea papucii la Flori. S-au întors înapoi nu i-am dat acasă. nu i-am dat papucii. Eu, și e de acolo. Eu aici mai vorbesc și cu prietenul ăsta, înțelegeți? Deci, omul ăsta unde e eu acum ăsta, totdeauna când intru pe live, e cu mine pe live. Dar pe Facebook de unde te-am? Da. Eu mai am Și acolo ți-am în dat Santiago pe cineva. Da, ai văzut? Mai bine rămâi la Sant mine, le dai la Ioan, mine aici. Că la sfârșit facem cheta de cafea. Sant Ioan, la 20 km, nu? De aici? Ia. Sant Iohan. Sant Ioan, ai auzit Sant Ioan? E munte, eu am fost la Sant Ioan, e 20 de km. Da. Nu-i departe. Da. Merg până Mai bine Eningen rămâi și... la mine. Danke, mai jați. Danke. Ai, e aproape de tine, Sant Iohan. Nu uite. Bine, Flori, stai să-ți dau aici, că nu ți-am dat urmărire, acum ți-am dat urmărire, scuză-mă. Dar este Sant Iohan și în Tirol. Dar Da, Sant păi ăla din Ioan, Tirol. nu? Ăla Din vorbesc din Tirol, Tirol. da, ăla e departe din noi, așa? Tirol vorbesc. Mai este Sant Ioan și aici, stăm munte și ăsta. Salute. Cât? 23. 23 până în Sant Ioan. Am acolo... Iară dispari. La cel din Tirol. Păi da, și ăla din Tirol mă refer. Am o cunoștință acolo care e
Surioara mea, ce faci, iubita? Mergi în seara asta la lucru? Creața. Creața Regina. Cu siguranță ai văzut-o. Pe live-uri. Am un prieten aici, în, în Germania, aici, aproape de mine, așa, la școală, m-am înțeles că după ce relasează și să mergem un weekend la Amsterdam. Na, fain. Păi da, Zice că e fain oraș, să vedem, hai, să vizităm. e frumos oraș. Chiar că e frumos oraș. Pe weekend mă duc, când o să am Nu concediu, ești departe. Nu ești când o să departe. am concediu direct la România să ajung. Până în Amsterdam. Bună, domnul. Bună, domnul La Luțovici. soră. Pornești la 2, de exemplu, tot ești la 8 seara, numai bine ești pe plimbare. Faci 7 ore. Cap-o. Și prietenul tău este la tine sau la mine pe live? La mine, Ionuț. La tine. la mine, acum Am ieșit, mă uit. o ieșit că s-a uitat pe hartă. Cât e până în O Olanda? sări gardul, da? Zi să aibă grijă la ouțe când sare gardul așa. Că mai are nevoie de ele. Are, că el e aici cu familia. Poate nu de mine. Serios? Bani. Na, uite. Păi de am văzut că sunt multe șoferițe, chiar că foarte multe șoferițe pe partea aia de... Bună, zânul meu, te pup. Ce faci? Cum ești? Gata munca? M-o părăsă, Flori. Ai, da. Da? Da, Ai e gătat frumos, e munca frumos. pe azi. Ia zi cum te simți? Ești mai bine? Ți-a trecut răceala? Te pup, Anda. Ce faci? Ce faci, Timișoreanca mea? Vecinuța mea. Te vezi, uite așa se leagă și cunoști, ajungi să cunoști oameni și care poate de acasă nu-i cunoști, ajungi să-i cunoști aici și se formează așa o prietenie. Sunt oameni și oameni. Da. Hai să-ți dau și ce urmărire. Nu mi-e și din live. Anda. Da, e sus, auzi. Așa, ok. De machen. Da. Ok. Viața Regina, bună, sora lui Lili. Ok. Am dat și urmărire aici. Dragilor care sunteți la mine pe live, vă rog frumos să dați urmărire la Anda Anda. Este la mine pe live. Like. Dați-vă acolo, dați-vă Haideți că urmărire mai are ciclu. nevoie de 15 persoane ca să treacă la 1001. Să treacă și la mine aici, să scrie aici hei sau ceva, să-i dau și eu. Ramona Petruța, dați vă rog frumos urmărire la Anda Anda. Este la mine pe live. Da, să treacă și la mine, să-i dau aici. Să scrie ceva hei, să o văd aici și să-i dau și eu urmărire. Exact. Și după ce ați dat, să sar gardul Anda și la vecinul, să-ți dea și urmărire de acolo. Hai că mai ai nevoie de 15 persoane, că ai nevoie de 1001. Și deja la 986. Eu că la 1000 fix după un jumătate de oră. Deci la 1000 fix după un jumătate de oră am 1001. Pe mine m-a lăsat la 1001. Pe mine la 1000 m-a lăsat, dar nu m-a lăsat timp de un jumătate de oră, după ce am făcut eu 1000. Ok. Eu n-am putut la 1000, eu trebuie să mai aștept până la 1001. Bună, vecinuța mea, ce faci? Stella, Ela, bună? Vas. Sorine, salut Sorine, bine ai venit pe live. Nu uita și mie moderator, ne-am pus aici vă 5 moderatori. Așa. Ia, gestul a fi, bărbatul meu vine la tine și atunci îți trimite urmărire. Pero Lucovici. Bună, Marcela, Da, să intre să-l văd aici, bine? Da. Gestul pisă baim. Mai are până la 1000. Oh, el mai are, abia la 600 și. N-ai pentru ce, Anda? Vă rog frumos, toate persoanele de pe live, dați urmărire la Anda. Anda este la mine pe live. Ok. Salut, m-a salutat. Hai, mai un Salut, picut. Pero.
N-ai pentru ce, înțelege? Mai înțelege românește? Lili, mai înțelege românește? Da, înțelege și românește și germana, poți să vorbești cu el. N-ai pentru ce, germană nu prea. De unde? Știi sârbește? De unde să știu? Nu știu. Haide, mai 11 persoane, numai 3 persoane i-ați dat urmărire la Anda. Hai că eu vă văd. Văd aici la Da, număr. unde? A intrat Anda la mine. Anda, ai sărit gardul la vecinul. Eu n-am văzut aici, nu a scris nimica. Florian. Wie geht's dir? Bist du wieder das letzte Mal? Eu n-am văzut aici la mine, de vă spun că nu a scris nimica, că altfel nu văd, că aici sus sunt mai mulți. Ok. Câte persoane ai pe live? 7. 7. Nu trebuie, Pero, dacă înțelegi, nu trebuie să donezi nimeni. Da, el așa face când intră pe live. Un pic, 1, 2, dar donează. Anda, sar peste drum la vecinul. Știi cum să intri pe partea cealaltă de live? Apeși pe poza lui sau unde scrie acolo Via Ionuț. Da, am văzut că da, îi dau acum. Și intri la el în live. Stai că a intrat, cred că I-am deja dat. la tine. I-am dat deja. Așa. Bravo. Și atunci poți să spui și tu pe live persoanele care sunt să-i dea urmărire. Da, uitați la Anda, care vreți aici la mine să dați o urmărire să facă 1000 și e. Vă dă reciproc. Vă dă reciproc. Pe bune am un schimb pe live și vă dă reciproc. Păi da. Trebuie să ne Da, ajutăm. da, eu mai... Eu poate că mulți... o chestie. Deci Lili... Da, deci Lili mulți să scrie, hai, fă-mă promovare, au 100, 800, nu. Le fac promovare și zic, dați bă înapoi. Le dau persoanele de la mine care se plece și după scrie persoanele pe mine, nu-mi dau urmărire. Păi da, scoate-l afară dacă nu-ți dă urmărire. De el o să dă urmărire. Anda, așa? Lili, Anda e aici. Anda, vedeți că am aici o persoană, Anda pe live și dați-i o urmărire. Da, am fost cu el. Spune la Anda scrie ceva, nu contează, un emoticon sau ceva ca să-ți rămână numele acolo. Bună seara, ți-ai schimbat poza de Simona, te pup, ce faci, iubita? Ce faci frumoasă, cum ești? Am văzut că eu nu ți-o post pe live. Tu nu poți să intri încă. Stella, Ela, încă o dată ai revenit, salutăm. Sau bună seara, o picat din buzunar, nu l-ai cu tine la pachet. Multora le place numai să mă privească. Hai să vedem. Vocea. Anda Cost. Cât mai are? Anda Costanda. Nos urmăritorii. Băi, haideți bă la mine, mă, haideți pe live aici la mine, mai aici trebuie 6 urmăritori. Vă dă reciproc. Hai, o plecat cu 989, haideți să o trecem de 1000. N-ai pentru ce. Hai că vă dă Anda reciproc, vă dă la toată lumea reciproc. Mai 5. Simona, dacă îți face plăcere și dorești, te rog frumos să-i dai urmărire la Anda. Este la mine pe live, o găsești numele. Că mai are nevoie de 5 persoane să ajungă la 1000. Donați cu urmărire, cu follow. Că primiți follow înapoi. Băi, donați un follow, vă primiți follow. Stai să distribui eu live-ul meu. Stai așa puțin. Să distribui eu. Așa. Ca să o trecem. Păi așa am făcut prietenul ăsta mult încerc să deci, prietenul ăsta la care s-a mult încerc să comic, să-și facă video-uri. Că el o să mă pleci. Bă, fă-ți video-uri, fă-ți așa. Da. Da, știi din ce cauză? Nu vrei să faci TikTok. Auziți. Nu vrei să... Da, îi fac și o promovare. Nu vrei să faci, de exemplu, TikTok, intri pe live. Când ești plictisit. Mai intri pe un live, mai discuți cu oamenii. Exact. Auziți? Bine revenit, Elvira. Și așa e frumos, știi, când vezi că o persoană deja se apropie, atunci pe live îi spui, mai cu seama dacă e persoana, să ne ajutăm între noi, că nu te doare gura. La tăia care mai fac așa promovare, bine, nu-ți iau cont mare, dar la care mai faci și până am 6-7 conturi le-am adus la 1000. Nu, uite. Se și... întrerupe mereu. La cât ești, Anda? Și la două doamne le-am dat și curaj să intre pe live. Nu poți să mai stai puțin, Anda, mai ai nevoie de 6 persoane.
Videouri. Ioane, Mai au videouri. Da. Știi câte videouri am eu? Cred că la 1400, ceva de genul. 1350 de videouri. Da, păi eu nu fac atâtea videouri. Deci, efectiv, dacă eu caut ceva, mă plictisesc până găsesc, până caut, Deci, știi? Unde da, e? dar și eu am început, am început, am făcut vreo 2 videouri, de unde am gândit eu că se potrivește. Ne-am făcut textul în cap și m-am dus Da. cu tare și am filmat. Dar te Da, pup, da. Anda, te pup, o seară frumoasă și ție, iubita. Și ne Eu vedem pe inițial live. mi-am făcut TikTok-ul, nu să ajung la 10.000, la 20.000, la 100.000. Mi-am făcut TikTok-ul să pot să intru pe live, să interacționez cu oameni. Exact. Că crește, că nu crește. Și, nu. Cum ați, bă, hai să facem aici, care suntem în Germania, sau aproape, orașe. Facem o comunitate, ieșim, bem o bere, bem un suc la o terasă, Nu? ceva. Așa Povestim, este. schimbăm idei. Da. Nu mai greuț așa, știi, mai, na. Ce Dar să pe mult faci? greu cu lockdown-ul ăsta e cam greu. Ramona, nu mi-ai răspuns ieri, te-am întrebat pe live. Numărul de la care ai făcut apel pe WhatsApp este numărul tău? Că mi-ai scris să-ți dau numărul. Și mi apare un Băi, număr. care Mai dați la mine pe live, vă rog frumos să-i dați la Anda o urmărire, că mai are, nu știu, nevoie de 5 follow-uri mai are, vă dă reciproc. Dați acolo o urmărire și vă dă înapoi și face și ea 1000, intră pe live. Este al tău, bun. Ok, ca să-l bag în memorie atunci. Că ți-am trimis cu semnul întrebării nume, dar n-ai mai răspuns. Da, din încurajare. Păi așa trebuie să faci, băi, Henry. O vecinuță de la mine la 3 stații Nu se distanță frică de de camere. mine. Și mine a fost cumva de camere să mă filmez, că la început am filmat un clip, făceam de 5 ori, că mă bâlbâie. Iar, din nou. Da, Așa n-am bai. dar Deci, Ionuț, hai să zic deci, o chestie. Ca să fii pe foriu, ca să apară videourile mai în față, uite că ia un bec, tu trebuie, deci cam zilnic, barem un video, 1-2 să postezi. 3 Chiar video dacă am nu auzit faci că, deci, anume, da. am Efectiv auzit că stai și zici deci bună ca să fii dimineața. pe foriu, am înțeles că ca să fii pe foriu tot timpul, deci 3 videouri, nu contează decât, dar 3 videouri să faci în fiecare zi. Păi Da. gândește-te, Ionuț, că eu am fost deja 9 seri pe foriu. 9 seri pe foriu. Și la final, când am închis live-ul, Da, deci uitați, cred aveam că iară, cred că iară 970. suntem, deci cred că iară suntem pe foriu, că tot intră mulți și Acum iasă nu. și intră și iasă. Nu știu, Acum la nu. mine iară intră mult. Știi când suntem pe foriu? Îți spun eu când suntem. Când începe să intre jos străini. Pe și străini am Atunci, avut aici. 1-2 sau... Vreo 3-4 Deci eu vorbesc străini. când îți intră consecutiv. Vezi acolo, de la turci până la indieni, până la nemți, până la tot felul, toate națiile. Știi? Da, bă. Da, Suriche venea. Bine, Sorine, mersi. Mă aștepte pe bindu-mi internet. Tu, muștu și-o vidai ne Și și unul care la mine pe live a zis că eu dat și de la Irlanda și de la soție eu dat Irlanda. Așa, bravo. Acum, momentan, a ieșit, că au zis că e tot pică netul, o să revină. Dar mai are nevoie de... Mi-a mai arătat că mai avea nevoie de 4. Vă seama, caine, unde v-ați? Bună, Barbu! Bună, Barbu! Bună seara! Da, când am să mă duc în concediu, deci când am să mă duc în concediu acasă în România, acolo am ce filmat, deci am alt fel de content acolo pot să fac și atunci am zis că poate Dar îmi nu fac și... neapărat ceva nume să filmezi, Ionuț. Efectiv, uite, ai văzut la mine. Iau, sunt. Cafeaua, dimineața, bună dimineața, ce faceți oameni faini, efectiv, sau o melodie, ascult, stai, nu faci nimic. Efectiv, stai și asculți melodia, fără să faci nimic. Să ai ceva postat. Da, dar că vreau să fac niște filmări de alea de 20 de minute, o jumătate de oră să le pun pe ăsta, pe Da. Bună seara, canal de Pavel, YouTube. te pup. Da. Mai cu seamă cu alea ce faci tu, e chiar ok, știi? Da. Am să treacă pandemia asta, că asta să ne omoră pandemia asta. Se dă drumul la voi de luni, la magazine, se deschid din 8. Nu, dar la noi să deschise marketurile, ziceți, de mall-uri, de astea extra, nu? Da, Magazine. da. Nu. La noi din 8 se deschide. Bine, dar noi suntem din octombrie, deci noi din lockdown 2 am intrat în 3 direct. Noi din 2 noiembrie. Da. Dar noi Nu acum deschidă... se deschide, dar am înțeles că
20 de metri pătrați de Am persoană. înțeles, ne-a mai zis unul care l-am la prieteni aici pe TikTok și ne-a mai zis că el e șofer pe camion, o să că el a auzit că în 12 aici e ședință mare ăștia, parlamentari ăștia și să ia decizii. La noi au fost Normal, luni și s-a luat normal, hotărârea. normal, inițial zice că din 14 ei au vrut să deschidă, să înceapă să deschidă, să relaxeze, pe nu știu. Alții Da, zic la așa, noi în alții zic că afară de gastronomie. Deci gastronomia și teatrele și astea nu se deschid, operele. Numai de sport, astea se deschid, frizeriile. La frizerie, de exemplu, dacă mergi, nu poți să mergi la tuns fără testul negativ de COVID. Trebuie să ai testul făcut, altfel nu... Da, luni se deschid magazinele. ia o mașină. Cumperi o mașină cu 10 euro și te tunzi în oglindă și gata. Mai să-ți faci Nu un mai bine de test. mine, îi lung, îl iau, țac, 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 l-am prins și gata-i. Nu mai fac nimic. Eu am norocul că eu mă vopsesc eu singură sau mă tun sau ăsta, dar îți dai seama, la bărbați, nu? Mai e greu. Sau la femei iară care au părul scurt și trebuie îngrijite, e cam dificil. Da, la bărbați nu e greu, că la bărbați ai luat mașina, ți-ai băgat în cap și Exact, la te-ai mașină și gata-i. Păi da. să te mergi să faci teste și toate porcăriile și astea. Auzi, s-o vin, apropo, s-o vin, fă o idee. Dacă vrei să te înscrii. Eu am și aruncat-o, dar eu am și aruncat-o. Și eu. Zic aici cu Pentru prietenul meu că, vaccin, da, ne-o vin foaie să fac termin dacă vreau. Am aruncat. bună, Pavel, Eu bună. nu. Nici eu. Eu am zis, eu atâta tărăgănesc și mă las până când va fi, poate într-un an, doi. Să vedem, lasă-i pe alții. Păi nu vezi că, uite, de exemplu, în Austria am înțeles, chiar ieri am citit pe ziar că erau 302 persoane vaccinate până acum care au deja afecțiuni. Păi, se știe, e de așteptat chestia asta, nu? Aproape 2 milioane de Dar și în România, la câte ori au avut aia, s-au înghesuit acolo, s-au bătut să programeze să se vaccineze. Nebun. Exact. Să facă și acum auzi că n-ai văzut și copilașul ăla care a murit, nu? Tot așa că i-au făcut și lui vaccinul. Chiar au fost cu alte afecțiuni și ce am înțeles că au avut 3 ani. Ce vaccin eu făcut la copilaș? Că la noi în România, numai de la 18 ani se vaccinează. Dar da, A, de unde se copii. fac anumite vaccinuri și la copilași, acum să nu. Vaccinare de copii, ziceți. Da, da, da. Și au avut Dar alte să-i copii? afecțiuni și au murit la 3 anișori sau cât avea copilașul. Eu a fost săptămâna trecută, că tot se discuta de chestia asta. Dar medicul fost de vină, pentru că medicul știut afecțiunile lui și știut că ce se poate întâmpla. Știi cum, Ionuț? Eu zic o chestie. Eu oricum nu cred în COVID-ul ăsta și tot ceea ce se face... Da, încerc să fac în așa hemi, fel încerc să fac live-uri faine. Exact. Boli cronice se dă la o parte și se tratează numai COVID-ul și atunci normal că în momentul în care tu nu mai dai tratamentul adecvat, intri în două cu Da, dar mine. ați văzut ce făceau în România până? Ați văzut scandalul cu femeia că i-a luat, deci nu mai la tratamentul de diabet cu COVID, era să moară. Da, Și mulți ori murit da, așa. da. Și nu e de Deci după mirare. ce a făcut scandal și-a dat tratamentul înapoi, femeia s-a simțit bine și-a scăpat. Da. Uite, Creața îmi zice că să intru cu ea în duo. Stai să văd unde mi-a scris pe duet. Unde mi-a scris? Da. Da, mă cheamă să intru cu ea în duet. Ramona. Creața. No, dar dacă vreți, ieșiți de la mine și intrați cu Da, ea. eu nu... Bună, Neluțu. Hai că intru cu Creața. Tu ai oameni pe live? Eu mai am și eu niște oameni aici pe live. Bun, ok. Hai că ies eu atunci de la mine și să intru cu ea. Că ea intră după aia la lucru, știi? Da. Intră de noapte. Neluțu, hai că ies scurt și intru din nou în live. În 2 minute înapoi, da? Hai, vă pup!